În principal despre cele două cimitire evreiești ne-am propus să discutăm și începem cu cel mai vechi dintre ele. Și vă rog să prezentați un istoric, pentru că prin existența lui este el însuși o firă de istorie a comunității. Cimitirul de sub Pietricica, de pe Pietricica, după pietrele cele mai vechi care există acolo, adică 1640, 70, 80, înseamnă că a existat o comunitate în Piatra, Piatra Neamțului, mai nou, Târgu Pietri, Piatra lui Crăciun, de fapt, în secolul 17. Ce înseamnă o comunitate? O comunitate înseamnă să existe un cimitir și să existe o biserică sau sinagogă. Altfel nu-i comunitate, că a trecut Ștefan cel Mare cu doctorul Șmil pe la Curtea Domnească și a plecat mai departe, la Suceava sau la Iași. Nu, aia nu-i comunitate. Comunitate înseamnă să fie stabil populația. O familie, două, trei. Deci, dacă există morminte, înseamnă că există comunitate. Acum aici eu am făcut o diferență, am și publicat lucrul ăsta într-o carte. În Moldova, am constatat eu, sunt două tipuri de comunități evreiești și care, de-a lungul istoriei, s-au format în două etape. Primele comunități au fost cele din jurul curților domnești, pentru că domnitorii chemau meseriași din Polonia, din Rusia. Și aia rămâneau. Deci chemați la Curtea Domnească, orașul Piatra Neamț, cândva era Curtea Domnească și în rest erau bordei, case ale slujitorilor la curte. Și au fost chemați evrei. Am un exemplu, la un moment dat a fost o ciumă în Piatra, Piatra veche. Nu erau antibiotice, nu erau medicamente. Și domnitorul Petru Rareș a chemat, bine, nu era, nu stătea el tot timpul la Piatra. Oamenii lui de la Curtea Domnească au chemat două familii de evrei din Polonia să taie carnea în ritualul evreiesc, ușă, adică scurgând, curat, scurgându-i sângele, ca să oprească molima. Păi, familiile au rămas aici și sunt în cimitirul de la Pietricica. Și sigur, familiile aia au avut copii și rămânând și aici, așa s-a născut o comunitate. S-a născut o comunitate. La Târgu Neamț, de pildă, unde au fost de-a lungul timpului trei cimitire. Acum, al treilea e ăla în funcție. Dar primul cimitir a fost sub cetate, pe o parcelă din cimitirul creștin-ortodox. Tot niște meșteri chemați la cetate, cu niște treburi, și le-a dat atunci preotul o parcelă să-și mormânteze și au rămas acolo. Mai există? Ăla e dispărut. Nici măcar pietre? Al doilea a fost pe locul unde este acum spitalul. Peste el a fost construit spitalul și al treilea e cel de azi. Orașul s-a întins și cimitirul tot era dat la margine. Bun, a apărut și o lege la un moment dat, spre 1890, la Piatra, de pildă, de asta s-a închis, a fost și prăbușirea de pe Pietricica, o carieră de piatră, s-a prăbușit și toate mormintele, pietrele s-au dus la vale. Practic, acolo erau amândouă cimitiri, și cel creștin și cel evreiesc, de Pietricica. Și pe 1887-88 a fost prăbușirea de carieră, s-au închis și conducerea orașului le-a dat parcelele de la Basarata. Ele erau gard în gard. Acum e o stradă acolo între ele. Da. Ele erau vecine. Ei, cel creștin a putut să-și
să se mute cu totul, cu oase. La sarata, la evreiesc nu, pentru că e de veci. N-ai voie să umbli mormânt. Asta e tradiție. Și de asta e. Pentru cei care nu mai cimitir evreiesc. Un cimitir care este năpădit de vegetație și, acum? Da. El e important, cum ați spus, din punct istoric. A fost și fost, pietrele au fost studiate și transcrise unele care nu erau șterse de profesorul Sanie, Silviu Sanie, de la Iași. Ce scrie pe ele? Ce să scrie pe toate mărâne? Acest mormânt a... este al XY. Nu este nimic special. Forma lui doar e hasidică. Astea sculptate într-o singură piatră. E alt frumoasă astea, față de astea din beton. Mai coace, mai mări. E un specific al lor hasidic. Și avem și în, după 1890, în partea dreaptă, în cimitirul de la Sarata, sunt alea vechi. Aslate din stânga, după capelă în stânga, sunt cele mai moderne. De ce nu se pun flori? De ce se pune piatră? Asta cu florile, o poveste asemănătoare cu lada, este tot o influență europeană. În Orient nu erau flori în pustiu. Era nisip. Și se punea o piatră. Era și o semnificație, piatra semnifică altceva decât floarea care moare la un moment dat, deci, piatra rămâne. Știți cum e aici? E o poveste din asta. Apare o... se întâmplă ceva. Un eveniment. Te descurci pe moment. Cum? Pun un semn. Ce pun? Că n-am floare. Pun o piatră. După aia trebuie să le explic. Și începe o poveste. Ce cu piatra, cu filozofia pietrei și apare poveste. Ce credeți că se poate face cu această firă de istorie care deocamdată este în uitare? Știu. Și-au apărut o fel de legende cu oase, de morți, zdrăpați, nici vorba. Alea sunt de la bucătăria spitalului. Acele oase care par foarte vechi și sunt împrăștiate par printre mormite. În primul rând nu sunt oase umane, sunt animale. Nu, de la bucătăria spitalului. De ce e logic? Prăbușirea aceea de, care a închis, practic, a contribuit la închiderea cimitirului, a afectat suprafața solului. Și pietrele s-au dus. Mormântul care era la 2 metri. A fost odată acoperit în plus. Au rămas pe coastă. Deci oasele sunt sus. La vale au venit pietre. Dată fiind importanța pietrelor ăsta, la vechimea, ce mai scrie pe ele, felul în care sunt lucrate și așa mai departe, eu am făcut un proiect. L-am trimis la Federație, la București, acum câțiva. Să fac un lapidar. Să le adun. De la intrarea din spatele duplex, blocului ăla duplex acolo, sunt grădinile alea de zarzavat pe care le-ați văzut în stânga și în dreapta mai e un spațiu până încep copacii. Da, relativ drept, acolo. Ei, pe zona aia să adun pietrele astea, să pun bănci, flori, să fie un punct și turistic și istoric, aranjat, coafat, făcut ca lumea. De ce nu se întâmplă? Ei, din aceleași motive religioase. Mi-au spus așa, trebuie să vină un rabin din Israel, din Anglia era vorba, care să scaneze și să certifice faptul că sub pietrele alea prăbușite nu există mormânt, că mormântul e rămas undeva sus. Că n-ai voie să iei piatra pe mormânt. Cum poate certifica rabinul ăsta? Și am întrebat și eu ce e aia scanare, scanare spirituală. Adică cum? Adică el știe. Asta este o... Suntem într-o poveste. Într-o poveste. Azi, ideea e bună, putem să o spunem și la alții, da, dar nu se poate aplica până când nu se realizează această scanare. Dar în cultura comunității, cimitirul este un loc sacru. Da, este. Dar e și un loc public. Pentru că eu, de pildă, mai am niște discuții cu
avem un, la cimitirul de la Sarata, un om care stă acolo, paznic administrat, are un program deschid, în cui descui poartă. Și eu îmi spune mereu, dar vin, când vin ăștia din Israel, când vin și la sinagogă și merg să-și vadă familia, morți, dar vin unii așa din târzii și eu dacă mă duc în cimitirul românesc, mă plimb și mă oprește cineva. E un loc public. Ești în sat, tu respecti zona, evident. Nu faci pe acolo tumbe. Dar poți să intri, adică. Și de ce nu? De ce trebuie neapărat? S-au făcut niște filme, aș participa la ele, a făcut Felicia Valpa de la Universitatea din București, un film despre Moldova, despre cimitirile din Moldova de Nord și Basarabia. Foarte frumos, era și toamnă și era colorat, toată verdeața era deja cărățit. Aici, în cimitirul de la noi. Dar de ce să nu tu vede omul film? După aia vrea să vadă realitate. Sunt tot ce în cimitir, îl opresc. E un loc public, dar, sigur, condiția e să respecte, să nu mă zgânească, să nu dărâm, să nu... Spre deosebire de cimitirul vechi, acolo este și o parte cu două rânduri de morminte ale eroilor, pe pietrele cărora scrie de la Sarata, mort pentru patrie. Da, este în stânga pământului un cimitir. Ce știți din despre primul... Păi sunt morți din... numai unul sau două sunt din războiul din 77 din independență, restul din primul război. Am văzut 1916-1917. Războiul de întregire, da. În care au luptat soldați evrei. În armata română erau soldați. Deci paradoxul e că evreii n-aveau cetățenie, dar erau în armată și luptau pentru România Mare. Cetățenia la Constituția din 23. Nu? Aveți documente? Ceva? Nu. În sinagogă avem. Avem mor din Mihai Viteazu, clasa a treia, primit de un evreu care a participat la războiul din 1968. În rest, documentele vechi nu mai există. Ce s-a întâmplat cu ele? Nu aveți nimic despre istoricul comunității cel îndepărtat? Despre istoricul comunității există referința de bază, cronica comunității făcută de Iosef Kaufmann, cronicar, așa semna. A apărut în două volume, 1928-1929. Asta a fost un cărturar, să-i spune. Poate i-ați văzut, mormântul este în cimitir. Și ăla interesant, că l-am filmat atunci când am făcut Felicia filmul, pentru că respectă și ăla o tradiție, este o piatră orizontală și atât frumoasă, marmură neagră, și atât scrie Iosef Kaufmann cronicat. Pe orizontal, niciun moft, nici o verticală, nimic. Mormintele vechi nu aveau verticală asta, care e tot o influență europeană, partea de la cap. Era o piatră orizontală și atât. Simplu și modest. Toate transformările astea de-a lungul timpului sunt contaminări de la cimitirul. Contaminări? Da. Contaminări, influențe, cum vreți să spuneți. Eu zic contaminări. Să vorbim la obiect.